Eu sunt Florin Dima, ghidul vostru pasionat pe acest canal dedicat explorării lumii. Pregătiți-vă să descoperim împreună peisaje uluitoare, culturi fascinante și experiențe de neuitat. Bun venit la o nouă aventură Trio Vagabond! Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul Trio Vagabond! Suntem extrem de entuziasmați să vă luăm cu noi astăzi într-o incursiune într-un loc absolut fascinant, plin de istorie și peisaje de vis. Dacă sunteți pregătiți să descoperiți destinații unice și să vă lăsați purtați de spiritul călătoriilor, atunci ați nimerit unde trebuie. Salutare, dragi vagabonzi ai sufletului! Sper că vă place această incursiune alături de mine. Dacă v-a stârnit curiozitatea și doriți să descoperiți mai multe aventuri, povești din călătorii, bijuterii pe 4 roți din trecut sau chiar să vedeți cum readucem la viață o legendă românească, Dacia 1310 CN1, vă invit cu drag să explorați și celelalte videoclipuri de pe canalul meu Trio Vagabond. Fie că visați la următoarea voastră escapadă, sunteți pasionați de farmecul mașinilor de epocă sau vreți să vedeți magia unei resetări la o Dacie clasică, veți găsi cu siguranță ceva care să vă inspire. Nu uitați să dați un like acestui video dacă v-a plăcut și să vă abonați pentru a nu pierde nicio nouă aventură sau incursiune în lumea fascinantă a mașinilor de epocă.
Vă mulțumesc că ați fost alături de mine astăzi. Sper că v-a plăcut această aventură virtuală. Dacă v-a inspirat și doriți să descoperim împreună și alte minunății, nu uitați să apăsați butonul de abonare și clopoțelul pentru a nu pierde nicio următoare călătorie. Apreciez enorm susținerea voastră și abia aștept să ne revedem în curând.